Astăzi am văzut o știre interesantă despre univers. Oamenii de știință spun că universul este mult mai mare decât credem noi. Există miliarde de galaxii și fiecare galaxie are miliarde de stele. Când mă gândesc la asta, simt ceva ciudat. Pe de o parte mă simt foarte mică, dar pe de altă parte mă simt liniștită. Îmi place să cred că nu suntem singuri. Poate există viață pe alte planete, poate cineva se uită la cer exact ca noi. Uneori mă întreb, dacă universul este atât de mare, atunci de ce ne stresăm atât de mult pentru lucruri mici? Poate că viața ar trebui să fie mai simplă? Poate ar trebui să ne bucurăm mai mult de moment. Tu ce crezi? Crezi că există viață pe alte planete